Salut, acesta e trucul meu pentru concursul Mr. Cards Raw. Ok, telefonul să-l folosesc ca să generez mai încolo un număr, deoarece n-am un spectator aici. Forever alone. Ok. Mai întâi trebuie să scoatem jokerii, nu mai avem nevoie de aceștia. Aici avem o carte cu două săgeți, după cum puteți vedea. Ok. Mai întâi, o să băgăm cartea aceasta în pachet. Asta trebuie să fac un spectator, dar n-am acum, așa că o voi băga eu. Să zicem că aici. Ok. Acum vom genera un număr. Să nu ziceți că mai întâi am generat un număr și în funcție de asta am pus carte. Pachet. Ok, voi genera un număr de pe random.org, dacă ați auzit de site-ul ăsta, între 1 și 52, de aceea am scos jokerii. Ok. 20. Deci, 20, da? Hai să vedem unde e cartea. Cartea se pare că e aici. Eu puteam să pun oriunde cartea. Aici, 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 aici. Dar să o pun oriunde. Ok. Haideți să scot cartea. Ok. Pachetul îl voi pune aici. Și acum. Aici. Putem să-l întrebăm pe spectator dacă vrea să schimbe cărțile între ele. Ok, eu zic să le schimbăm. Ok, le-am schimbat între ele. Vom întoarce cartea cu două săgeți. Și această carte ne indică că din cartea aceasta trebuie să luăm valoarea, adică numărul, adică 7. Și de aici culoarea, adică inimă neagră. Deci o să fie 7 de inimă neagră. A 20-a carte în pachet trebuie să fie 7 de inimă neagră. Hai să vedem. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Cam acesta a fost. Vreau să urez baftă la toți și la revedere!